Salutare lume, numele meu este Ozan și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. De data asta o jucăm online. Și da, nu știu ce să jucăm, avem Skywars, Bed Wars sau Survival Games. Și hai să jucăm niște Skywars. Și da, dacă vreți să jucați și voi online, îmi spuneți în comentarii și vă las serverele acolo. Da. La toate trei. Adică la care vreți. Stai să vă și arăt. Dacă intrați aici, o să vă spawneze și vă duceți acolo la Games. Unde arată Games. Și vă duceți și stați aici. Și o să vă bage match. Și da, pe mine m-am băgat. Nu o să pun mapa asta. Pentru că ăla acolo în turn. Fuck. Ba, nu e turnul aici. Trebuie să iau chestul repede și să mă baricadez ca un șobolan. Hai la intrarea. Trebuie să iau chesturile să mă baricadez ca un șobolan, că ăla o să vină pe mine. Woohoo! Come on! Wow! Și am așa pe chestul ăsta. Da, Doamne, lemn aici. Piatra e bună, m-a stop afară. Încui aici, ca să nu intre. Încui așa pentru ca să nu intre, știți. Ok. Să nu fac aici. Săgețeam sabie, așa, ne. Chest plate. Cop sabie. Stai să stop și aici. Așa. Ne-am baricadat aici sus, ca niște șobolani. Noi toate prostilele pe aici. Botoș avem? Avem. Chest plate-ul, casca, avem botoș. Pantaloni. Bă, o ducem bine. Stai să ne punem sabia aici. Dar nu mai venit două cu ăsta de toinocopă de iron. Da, hai să ieșim. Da, cum ies eu? Să apă asta. Ce pot să mă barica de aici? Și... Fuck you! Nici n-am toinocop. Bă! Rămân aici pe viață. Nu pot să spag. Piece off. Oh! Ați văzut aia, nu? Lasă aici la rup asta așa. Aici. Hai ca jo... Nu cred. Bă, unde? M-a spart. Sabie de gold. Uadel. Bă! Nu-mi vede. Mort. Greu. Tare mii de greu. Hai mă, nu. Nu mă. Nu, sări pe... Fuck you. Unde e Games? Uite aici. Aha. Mai ești tu de aici.
Gata. Bă, dar ce noroc au avut la atunci. Și da, dacă vreți să vă jucați și voi online, îmi trimiteți. Scrieți acolo în comentariu că da, lasă-le sau dă-mi-le și mie și eu vi le dau. Ce mă păie? A, e asta acum unde spade șmecher. Stai că... Pac, eu încet aici. Oho! Cior din tot. Dar sper să am și am sabie. Sper să am blocuri, nu sandstone. Blocuri. Dar am de piatră. Hai că am dăut. Locul ăsta punem totul. Săgeți avem nave. Așa că punem chicken aici. Ce post e ăla? Bă, n-am săgeți să dau în el. Stai mă, n-am, chiar n-am eu săgeți. Da, nu. Fuck. Mergem cu shift-ul pe insula lui și de acolo decât mergem. Am spate. Aici găsim săgeți. Nu găsim săgeți, dar găsim lei. Și ne ajută pentru că eu în curând n-o să mai am blocuri. Așa, nu fac să fac blocuri. Zic că eu săgeți aici. Nu e! Fuck you! Ce faci, mă, acolo? Da, săgeți. Yes! Dă-mi arcul încoa. Arcul la mine. Aia Steam. Ia uite. Dar de ce îmi trage arcul? Mă rog, că palma. Fuck. Bă, mă gliciuiesc.
M-au sufocat. Aruncă-te jos! Așa. Mă, cine mă omoră pe mine? Shut the fuck up. Și da, mă jucăm o meci, da. Nu, dă-i pe ăla. Ce mapă e? Ce mapă? Nu, nu-mi place mapa asta. Și încă nici nu e niciun play. A, poate va intra. Și da, să vă abonați cât mai mult la canalul de YouTube de gaming. Unde sunt? Suntem acolo. Fuck. Habar n-am unde și ce stă pe mapa asta, dar mă rog. A, uite unul. Nici măcar n-am sabia decât un topor amărât. Eu încep pe aici, pe sus. În fine, mă duc în centru. Asta să-mi pun ăștia pe mine. Uite. Sper că mă duc așa. De aici. Haide mă pune. Ok. Am ajuns. Uite un chest aici. Vine la în centru. Ce face? Încă n-am nici sabie. Dau cu toporul în el. Am un nuca. Pe aici. Habar n-am, nu știu mapa. M-am dus la papa ăsta. Hai, nuca, hai, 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 hai. De ce am pus să-i spar sub picioare? Jos. Puști. Opa! Ia că mergem la prietenii noștri veseli de aici. Ce era să caut? Și cam atât cu acest episod. Hai că mă arunc în void. Pa, pa!